Hai vei iar nimblați cu culioașele. Oi, avem un sfânt acolo, Costea, Constantin, e că m-a rugat să transmit. Deci mâneam zbor, eu știu, am zdovdescuri. Dar și ești, și-am spătesc eu salariile, băieți. Oi, numai la bani și la bani și la bani vă gândiți. Cum spunea un mare poet din București, în țara asta soarele răsare doar dacă îl plătești. Dar de fapt e adevărat, ce să zic. La noi în țară, cu mătru Ștefan, rezolvă orice problemă. Da, absolut, orice problemă. Prieteni, vreau să vă prezint și vreau să-l prezint și ție. Mad Max, din Moldova. Max, vocea șoferilor sau glasul automobiliștilor. Așa declară el. A vrut să dea în spectacol și a făcut un live pe Facebook în care reflecta o discuție de-a lui cu agenții de patrulare, cu poliția, da? Eu vreau să spun că nici eu măcar nu-mi permit să vorbesc așa cu reprezentanții legii, dar erau vremuri când, pentru așa cuvinte, mâncai o șiganic, nu puteai și de pe fund o luni de zile. E că de la musar la musar merge. Hai, dar tu nu seama la vorbi, domnul șofer. E închis botul. Preaslăvitul se va despărți de foarte mulți Ștefani, dar și o să rezolve el cumva, dar poate prin miracol, poate ca prin minune va rămâne fără permis și poate va înhăța și un anișor. E închis botul, ești cred că și fără cal, cornoratul. Poate și fără cal. Ei, moldoveanul pentru 50 de euro e gata să-și vândă și mama. Ia ca uite un alt personaj, Vania de la Băcovăț. Of, Doamne! Uite că Vania, pentru 50 de euro, a decis să ajungă primul la o destinație. A mers la roșu, a mers cu o viteză excesivă, a zburat cu vreo 200, a tamponat două mașini și a omorât doi oameni. Vania la Băcovăț are șolanile întregi, dar partenera lui și manicura ei întreagă. Vania, pe lângă faptul că a pierdut 50 de euro, o să mai pierdă și câțiva ani din viață și tot pe Vania deja l-așteaptă băieții la pușcărie. Să vă recunoașteți vina. Regretați ce ați făcut. Da, dar și fata de alături a scăpat nevătămată și s-a mai postat și pe Instagram. Știi cum cu băieți de bani gata și cu mulți cai sub capotă și fără minte în cap la altceva nici nu puteai să ajungi. Da, nimic nou sub soare. Pentru luna următoare ne așteaptă stare de urgență undeva până pe 31 iunie. Așa e din cauza că sănătatea publică e ioc. La sănătatea publică, prea cornoratule, am fost întotdeauna în stare de urgență. Partea bună că putem să ne vedem în grupuri, nu mai mult de 50 de persoane, iar organizatorul grupului trebuie să aibă o listă cu datele fiecăruia care participă în acest grup. Știi, tot un fel de cipuială de asta. Da, corect. Oi, Vasile, ia fă lista. Oi, tu de-a cui ești? Cum? Gheorghe? Oi, dar mai și unul Gheorghe. Așa că dacă vreți să ajungeți la celebra frază hai să dăm mână cu mână, poate contribui la valul 2 de coronavirus, mai știi? Cât? Nu mai mult de 50 de oameni? Eu în viața mea nu m-am întâlnit cu 50 de oameni în grămadă.
Da, pe lângă toate astea încă rămânem tot săraci. Primăria cheltuie anual peste 100 de milioane de lei în ingestionarea ineficientă a imobililor care îi aparțin. Știi, niște proprietăți de astea sub aripa primăriei, iar acolo și se duc 100 de milioane de lei. Știi, adică, într-un fel, se duc banii, dar nu înțelegi unde. A fost un an foarte bogat. Liderii PAS au făcut acest anunț, au venit chiar și cu unele soluții, dar desigur nu au fost auziți. Ei zic că banii merg într-un haos total și primăria pierde acești bani care ar putea fi folosiți la ceva mai util. Cum se ducă banii în vânt, ei? Banii se duc acolo unde trebuie să se ducă. Să vă interesezi și fac oamenii noștri de la primăria Chișinăului cu 100 de milioane pe an. Eu am o știre dramatică pentru moldovenii care preferă să-și crească pâncile la turci. Gata, băieți, s-a terminat. De azi înainte, abed paraspisaniu. Mâncarea din veselă de unic folosință, la bazin, paraspisaniu, la plajă tot și păstrez distanța socială. S-a terminat, dragi moldoveni. Deci mai bine stai acasă și uite videorețete și... Da, așa a zis și administratorii din Turcia, zic că vacanța se va prelungi până prin decembrie, știi? Da, cu statul ăsta acasă, cu starea de urgență și cu pandemia asta, ne-am cam deprins să participăm la videoconferințe, știi? Ba un Skype, ba un Messenger. Așa s-au obișnuit și afaceriștii. Un afacerist din America de Sud a avut o discuție cu cine crezi? Cu președintele Braziliei. Ce mai grăit? Da. O videoconferință foarte serioasă, probabil s-a înfierbântat prea tare. Au vorbit, după care omul a uitat să stingă camera, s-a dus și a făcut un duș, cred că era înfierbântat tare că a vorbit cu președintele. Când a ieșit din baie, a ieșit cum l-a făcut Mike-sa, gol. Păi l-a văzut și președintele și asistenții președintelor care erau acolo și au reacționat diplomatic. Nu și președintele Braziliei care a zis, eu am văzut totul. Și președintele Braziliei și omul de afaceri sunt oamenii noștri. Dar la noi în partid, te-ați sportsmeni, te-ați beau și fumează și toți îți dotați. Și omul ăsta de afaceri, președintele Braziliei. Ei, cred că au și arătat, știi? Ea și strușneză. Așa o știre pentru cei care vor să moară o leacă mai specific și cu mai puține cheltuieli necesare pentru un secriu. Un designer ingenios a inventat un raft pentru cărți care poate fi foarte ușor reasamblat într-un secriu. Da, poți să reasamblezi dintr-un raft de cărți un secriu. Adică dacă ești un cititor și tare îți place, poți veșnic să rămâi cu cartea în mână. Așa ca la Ikea, ai luat un dulăpior și l-ai făcut într-un sicriu, știi? Ideea a fost așa de virală și atât de mulți au vrut să îl contacteze pe designer ca să-și facă sicriu la comandă. Îți dai seama, te duci în viață veșnică și citești veșnic. Eu cred că pe lângă setul de cărți de citit, vă îndem prieteni să vă luați și un set de cărți de jucat, că cine știe. Apropo, ți-o măsura vă dat temperatura la intrare în supermarket? Nu. Înseamnă că încă nu ești cicuit. Dar nici nu măsura, de două ori. Și am două chipuri în frunte. And a great save by Jennings! That is quite the most remarkable piece of goalkeeping I have ever seen. Crawley's and Barr. Just need to save on the halfway line.